Ia-și fi Vania! Stai, leac, să ne filmăm, așa tăiată-i. Du-te mai departe, leacă! Aici e Elii Spătariu. El împușcă din automat, ca la Astrico. E că nu poate apăsa o leacă. O să-i dai drumul. Ia că așa la lucrează mea, ia. Hai. Aici la război în Transnistria suntem. Ia că te-l împușcat, gata. Este, măi! Este! Hai să vezi. Hai. Pază-i! Na, ia și pește. Trebuie să faci când vine Vali.